Bună ziua! Am vrut să postez un short, dar că nu mi s-a postat și ziceam că facem poțiune, dacă vreți să o spun. Și acum, eu nu vin, pentru că eu nu sunt sora lui Cati, nici geamănă, nici nimic. Sunt prietena lui Catalușchița. Așa spune, Catalușca Gălușca. Uite, o vedeți, eu Catalușcă. Hai, Catalușcu, ieșiți să am și eu nevoie pe la baie. Facem poțiune. Hai. Facem poțiune, ia uite. Aoleu, mai. Așa, acum... Poate vreau să spun ceva. Ce? Ia uite, Cati are infinit 40 de abonați. Visez. Păi nu, chiar are. Nu glumesc. Oh, o să-i dau drumul la Bubu. Pot? Da. O să folosesc asta. Știu că putem, dar aia e. Vreau să fac un frumoase. Pute! Uite, pute urât. Eu v-am zis că o să facem o poțiune. Da, acum pute. Cati, eu mai ai scui și melon? Nu? Ți-ai vândut? Da, chiar, am și sticul ăla pe mână. Parcă mi s-a șters. Eu am stickere. Eu pot să văd? Dar pot să pun și eu Ce să pun? un sticker undeva. Păi nu mai am stickere. Ai spus că nu mai ai... Ce am găsit? Dar, Cati, astea sunt mai subțiri. Ah, știu. Dar chiar de unde ți le-ai cumpărat? Aia mi-am cumpărat-o de la Alei. Din Alei. Punem un pic... Ce? La bută? Nu. Oreo, da. Da, chiar am și un Oreo și un fluture. O tremică de acolo, mamai. Ia uitați. Ia uitați. Nu o să arate așa, dar o să arată cum o să arate de mama. Hai să mergem ca să facem poțiunea pentru că a deschis. Cati, Așa ceva. să știți că mama mea... Nu, stați. Oh, stai, că trebuie să fac aici. Ops. Cati! What? Așa. Acum o să dăm cu chiar nu știu ce. Ca să miroasă frumos. A zis? Da sau nu? Acum o să dăm Să cu... știți că mama mea și-a schimbat tamponul de la... Bă, nu mai zi. De la sub braț. Bine, eu nu port. Și de la gât. Nici eu nu port. Da. Cati, ce zodie ești? Capricorn. La fel ca mine. Știu. Pentru că ești în ianuarie, cred. Și tu ești la fel cu ianuarie? Nu știu dacă ești în ianuarie, dar cred că ești. Ok, când a zis cu tamponul, e fake. Ok? Deci nu știu. Ce păcă am avut? Sunt grinci rău. Câteodată mai fac și fețe, uite. Așa. Și uneori fețe. Așa ceva. Așa. Mai că m-am mutat aici.
ați văzut așa ceva? Ce bine miroase! Mi-aș dori parfumul ăsta să fie al meu, dar nu e. Frișcă! Așa zic eu, că e friș. Frișcă pe naiba. Frișcă. Eu am crezut că nu e frișcă. Bagă-te acolo! Dacă tot te-am pus. Eu mă joc cu asta, cred. Bagă-te acolo! Avem o problemă, nu prea se bagă. Dar bagă-te! Balerina cappuccino. Ce bine, mică! Mami! Mă enervez. Gata, acum pun apă. Oh my god, oh my god, oh my god. Așa. Mai retușăm un pic asta. Ce m-aș face acum? Uitați ce păr frumos am. Ce ceva. Părul și lumina. O stingem. Acum am aprins-o. Nu, mi s-a desfăcut. Ia uitați. Deci cum fac aici? Cum fac fără? Cum? Cum e mai bine? Cum? Complicat. E complicat. E complicat. Dar ce faci? Am făcut presiune. Dar unde ești? Hai să vedem cum miroase. Ia uitați. Ce ai făcut? Stai să mai azi. Stai că știi eu. Poate nu fac de video cu acolo dacă te prinde. Închidem. Așa, am vorbit cu mama. Nu e nimic, uitați. Deci nu e nimic. E bine, am câștigat. Și cam